Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit și la Zodia Săgetător sau cei cu ascendent în Zodia Săgetător. Haideți să vedem cum va fi luna martie pentru voi. Păi, din câte văd aici, luna martie pentru voi este o lună destul de bună. Văd că vă sfătuiți destul de mult cu o persoană cornută, berbec, taur sau capricorn, sau faceți poate proiecte împreună, călătorii împreună, ceva de această natură. Însă este de bine, nu este nimic de rău. Cred că deja vă gândiți la aceste lucruri, deja planificați aceste lucruri, nu se pune problema. Doar că văd că mai aveți unele îndoieli, mai aveți unele blocaje care vă țin cumva pe loc, care vă spun să mai așteptați sau ceva de această natură, însă până la urmă lucrurile se liniștesc, se limpezesc și totul merge într-o direcție pozitivă. Văd că printre voi sunt persoane care așteptați vești de la o persoană cu inițiala R. Acele vești vin, sunt vești bune, nu se pune problema, însă cumva voi în prima parte nu vreți să ascultați persoana respectivă, mai apoi, da, într-adevăr, ascultați persoana. Pentru persoanele singure, văd că aici, în luna martie, veți întâlni o persoană nouă, dar cred că cu această persoană veți începe în prima parte o prietenie sau cel puțin o colaborare, nu știu, poate pe plan profesional și mai apoi această relație va avansa. Pentru cei care deja sunteți într-un cuplu sau chiar sunteți căsătoriți, văd că aici urmează, nu știu, o excursie, o cerere în căsătorie, un pas în plus din partea celelalte persoane și cumva relația voastră trece la un alt nivel, un nivel pozitiv. Dacă cumva sunteți despărțiți în acest moment sau ați încercat să vă detașați de o anumită persoană, să știți că persoana respectivă revine în luna martie, doar că văd că voi sunteți destul de nehotărâte dacă să mai primiți înapoi persoana respectivă sau nu. De ce? Pentru că această persoană v-a cauzat destul de multe probleme. Această persoană v-a făcut să vedeți un pic lucrurile destul de negativ din toate punctele de vedere. Dar să știți că doar atunci când mintea învață să tacă, se întâmplă bucuria și frumusețea vieții. Așa că lăsați mintea să tacă atunci când gândiți lucrurile destul de negativ, pentru că nu este cazul. Într-adevăr, mai sunt și mici supărări, văd că mai sunt și mici supărări inclusiv cu persoana iubită, este posibil să existe niște înțelegeri, poate din cauza copilului, poate din cauza unui membru al familiei, nu neapărat copil, poate să fie altcineva care cumva intervine între voi doi, dar până la urmă lucrurile se clarifică, deci nu e ceva care să nu poată fi depășit, doar că în momentul în care vine și vă spune ceva despre persoana respectivă, voi e ca și cum luați foc, e ca și cum interpretați destul de negativ ceea ce persoana dragă vouă vrea să vă spună. Ideea este că în această lună martie văd că veți avea și un noroc destul de semnificativ, un noroc care ține de familie, care ține de casă, un noroc care este pe termen lung, nu este pe termen scurt, adică e ca și cum câștigi la loto, câștigi mulți bani, da? Și te ajută pe termen lung. Da? Unii dintre voi poate să fie vorba inclusiv de faptul că poate primiți o moștenire sau o sumă de bani care a întârziat să vină sau, nu știu, ceva de această natură, dar este ceva care este destul de benefic pentru familia voastră. Și asta este un lucru foarte bun. Văd că vă gândiți să porniți pe un drum, poate la propriu, poate la figurat, cine știe. Fiecare dintre voi se gândește să schimbe ceva în viața sa. Această schimbare, indiferent sub ce formă este o schimbare norocoasă. Este o schimbare
destul de benefică pentru voi, atât în viața personală, dar cât și în ceea ce ține de persoana iubită, de persoanele dragi vouă, da? De prieteni și așa mai departe, cumva. Această schimbare vă face pe voi să vedeți lucrurile dintr-un alt punct de vedere. Și este posibil ca persoane care poate până în acest moment poate ați avut așa un gând pozitiv pentru anumite persoane, uite că acum exact acele persoane vin înspre voi cu prietenie, cu ajutor și cumva prin intermediul acelor persoane reușiți să schimbați anumite aspecte din viața voastră sau poate că să porniți la un drum, o călătorie, faceți o călătorie împreună cu aceste persoane și ce să vezi, vă dați seama că de fapt persoanele respective sunt cu totul și cu totul diferit de cum le-ați perceput prima dată. Văd aici că aveți niște bârfe la locul de muncă. Aflați anumite lucruri care nu vă pică tocmai bine, dar ce este bine este că și trec foarte repede. Sunteți persoane care, da, vă supărați repede, dar, să zicem, peste 5 minute sunteți din nou prieteni cu persoanele care v-au rănit. Nu sunteți persoane care să păstrați dușmănie și asta este un lucru destul de bun. Văd într-adevăr aici că mai intrați în luna martie în niște conflicte cu anumite persoane, dar la fel le veți depăși destul de repede, destul de ușor. Pentru alții văd că vreți să mergeți cu persoana iubită undeva sau poate că vă gândiți să vă mutați, dar nu știu, dacă stați la casă să vă mutați la bloc, dacă stați la bloc să schimbați apartamentul, ceva de această natură, este cu o schimbare de casă. Sau poate că, cine știe, vă gândiți la o renovare, la o situație de... dar e ceva ce ține de casă, legat de casă. Văd că faceți niște aranjamente cu persoana iubită, faceți anumite lucruri care să fie benefice pentru ambii pe termen destul de lung. Această schimbare pe care voi vreți să o faceți se poate să înceapă cu data de 3 martie, poate să fie întreaga lună martie, pentru că e cifra 3, dar poate să fie, nu știu, o renovare, ceva care să țină 3 zile, 3 săptămâni sau poate 3 luni de zile, dacă vreți o renovare mai amplă. Da? Deci poate să fie și ceva de această natură. Pentru cei care până acum v-ați bătut capul cu anumite probleme și n-ați văzut rezolvarea în problemele pe care le-ați văzut sau n-ați înțeles de ce o anumită persoană se comportă într-un anumit fel, uite că acum în luna martie reușiți să trageți niște concluzii, reușiți să vedeți de ce persoana respectivă s-a portat într-un anumit fel cu voi, reușiți să dezlușiți, ca să zic așa, anumite mistere care v-au dat bătăi de cap de ceva timp. N-ar fi nimic exclus aici ca o parte dintre voi să vă faceți planuri cu o persoană iubită de a avea un copil, de a face proiecte noi sau poate că acum locuiți separat și, așa cum spuneam mai devreme, vă gândiți să cumpărați o casă împreună și să vă mutați împreună. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Dar ideea este că și pentru voi luna martie este o lună destul de pozitivă, chiar dacă în unele situații aveți mai mult de alergat, pentru că dacă vreți într-adevăr să schimbați ceva în casă sau să schimbați casa, necesită un pic mai multă alergătură, mai multă muncă, mai multă oboseală, dar în același timp este și acea satisfacție pe care vă dă în momentul în care vedeți că schimbările pe care voi le faceți cumva vă înfrumusețează viața și vă dă mai multă adrenalină. Și la sfârșitul lunii martie aș putea să spun că parcă uitați de toată acea oboseală și de tot acel stres prin care ați trecut până ați reușit să vă îndepliniți această dorință. Că pentru o parte dintre voi cred că este chiar o dorință.
dar mi-e foarte clar că, indiferent ceea ce vreți să faceți în luna martie, este cu un noroc pe termen lung, pentru că aveți această potcoavă care vă poartă noroc. Este și chiar vă apără în această lună martie de toate persoanele negative, de toate energiile negative care vin înspre voi. Deci cumva această potcoavă vă protejează pentru a nu simți nimic ce este negativ transmis înspre voi din partea altor persoane. Și asta este un lucru foarte, foarte bun. Bun, eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună martie cât mai frumoasă. La revedere!